Bună seara, dragii mei telespectatori! Iată-ne din nou la emisiunea Om Bun, emisiune de care ne ocupăm de ceva vreme și încercăm să vorbim și să discutăm lucruri care au fost, dar să le vedem și prin prisma prezentului. 11 februarie. 11 februarie, de-a lungul vremii, evenimente care s-au întâmplat în 1809, un inginer american, Robert Fulton, a inventat vaporul cu aburi. Căile maritime ale lumii au fost deschise de mult timp de către oameni. La acea perioadă, cel mai mare imperiu colonial al lumii era al Marii Britanii, dar totuși acest inginer american a făcut ca drumurile să fie mai scurte datorită vitezei pe apă a navelor. Nouă românilor, la 1866, Cuza, pe 11 februarie, este silit să abdice de către monstruoasa coaliție. Și a abdicat. În urma acestei abdicări va veni la putere principele Carol I, domnul țării la început, după aceea principe și apoi rege, Carol I de Hohenzollern-Sigmaringen, din familia rudă, atât cu familia imperială franceză al lui Napoleon al III-lea, de pe mamă, cât și cu familia imperială germană, imperială, de pe tată. Acest principe, atât Alexandru Ioan Cuza, cât și principele Carol, au fost oamenii care au pregătit și au realizat modernizarea României. Dar evenimentul cel mai important pentru lume, de data asta, pentru lume, este la 1929, pe 11 februarie, se semnează acordurile italo-papale de la Vatican. Se numesc acordul lateran sau acordurile laterane, pentru că sunt trei la număr, un tratat de conciliere, o convenție financiară și un concordat. Aceste acorduri au fost semnate între papă și regele Italiei de atunci, Emanuele al III-lea. Dar nu se puteau semna dacă nu era un schimb. În primul rând, la putere a ajuns Mussolini, era prim-ministru Italiei și a fost de acord cu cedarea unui cartier din Roma, din nord-vestul Romei, Vaticanul. Acel cartier din nord-vestul Romei va fi stat și garantat de statul italian sub semnătura primului ministru de atunci, prim-ministrul de atunci Benito Mussolini. Aceasta se făcea ca un schimb al garanției că statul papal va sprijini formarea statului fascist italian. Acordurile laterane s-au semnat în 1929 după ce statul papal
statele papale, papa a pierdut statele papale în urma revoluțiilor italiene de la 1860-1870 și a mișcării de unificare a Italiei de la acea vreme. Camillo Cavour, un politic italian a regatului Italiei, a dorit ca în timpul vieții sale să citească proclamația de unire a Italiei de pe treptele Basilicii Sfântul Petru. Unificarea Italiei s-a făcut în perioada în care ne-am desăvârșit și noi unirea a lui Alexandru Ioan Cuza. Modernizarea și toate s-au făcut cam în aceeași perioadă cu perioada în care ne-am desăvârșit și noi mișcarea de identitate națională, de unificarea statului, de modernizarea statului și de independența lui. Camillo Cavour, fiind un aristocrat din Piemonte, fiind la un moment dat și prim-ministru, fiind și ministru de externe, fiind un politic italian și șeful camerei legislative a regatului, era o expresie a omului italian care dorea unificarea Italiei, toate statele din nord, statele din sudul Italiei, regatul Sardinii, toate să fie sub o singură conducere a unui singur rege și Italia trebuia reunită. Acest mers al Italiei de la 1860-1870, bineînțeles că a făcut ca statele papale, cum erau în Evul Mediu, conduse de papă, asta este de pe la perioada anilor 800, papa să piardă din punctul său de vedere ca șef de stat, nu a bisericii. Șefa bisericii a rămas, șefa bisericii apusene. Dar a pierdut din punct de vedere a șefului de stat. Nu mai avea conducere de șef de stat. Papa era ferm convins că Roma este și va fi capitala Italiei și nu putea să o conducă el, ci dorea totuși un stat al lui, un stat al Bisericii Apusene, pentru că papa, pe lângă patriarhii ortodoxi, are și un alt rol, nu de cap al bisericii, ci și șef al statului catolic. Datorită disoluției Imperiului Roman de Apus mai devreme decât al Imperiului Roman de Răsărit, asta e de-a lungul istoriei rămășițe, disoluțiile statului și pur și simplu migrațiile care au fost în partea Imperiului Roman de Apus au făcut ca papa să stăpânească acea zonă prin emisarii săi, prin episcopii locali, prin cardinali, prin preoții locali. De aceea, în momentul în care a făcut alianța cu Carol cel Mare, cu regele francilor și primul împărat al Imperiului Roman de Apus, medieval, Imperiului Romano-German, cum era numit, acesta, în schimbul creștinismului, a garantat cumva posesiunea papei în zona statelor papale, în zona centrală a Italiei, capitala fiind la Roma. Și atunci papa a fost și șef de stat. De-a lungul vremii, fiind papa ca șef al statelor papale și, bineînțeles, șef al Bisericii Catolice, în momentul în care Italia s-a ridicat ca o națiune, în momentul în care poporul italian s-a unit în jurul figurilor proeminente ale epocii, Garibaldi, Camillo Cavour și alții, și au reușit să dorească și să înfăptuiască o unitate al Italiei,
după Revoluția franceză și după perioada napoleoniană, papa a început să piardă din acea supremație de șef de stat, din acea poziție de șef de stat. Și a dus, timp de aproape 50-60 de ani, o întreagă politică de negociere cu statul italian nou format. A găsit o cale de a se concilia cu statul național italian în 1929, când statul italian suferea transformări, se ajungea la o dictatură, la dictatura fascistă, și moneda de schimb a șefului de atunci a guvernului, Benito Mussolini, a fost: îți semnez, îți dau ție, papei, un cartier din Roma, se va numi statul Vatican, tu ești acolo șef de stat, cardinalii tăi sunt miniștri, tu organizezi, noi te apărăm, Italia apără acest stat, adică garantează că nu îl va ataca, nu va exista niciun fel de invazie din partea statului italian, sau va exista o protecție și o garanție a statului, cu condiția ca să proclam că Italia este fascistă și așa vom avea noi un drum frumos de 1000 de ani de reinstaurare a Imperiului Roman, că și Benito Mussolini avea vise din astea mărețe de glorie a Romei. Au fost în problema asta laterană, au fost trei tratate, de fapt. Un tratat de conciliere cu 27 de articole, o convenție financiară cu trei articole în care statul italian se punea garant pentru a plăti despăgubiri statului papal, pentru că a pierdut celelalte state din toată zona medie a Italiei, și un concordat în 45 de articole. I se garanta 44 de hectare, un plan al orașului teritorial, o listă de proprietăți, o convenție financiară. Deci, de atunci, papa are statul său și există statul Vatican. În 11 februarie, să știți că la 1942, de data asta ne privește pe noi în politică internă, a fost prima întâlnire în Prusia Orientală dintre conducătorul statului al nostru, Ion Antonescu, și Adolf Hitler. Este vorba de tot un dictator de-a nostru. Deci era vremea dictaturilor, perioada interbelică s-a caracterizat prin intrarea pe scena politică a lumii a dictaturilor. Dictatura lui Mussolini a fost cea mai... ea a fost prima, în 1920-21. Apoi a urmat dictatura lui Franco, apoi dictatura lui Hitler, la noi încoace, dictatura lui Horthy în Ungaria, începutul dictaturii regale la noi, după aceea abdicarea regelui Carol al II-lea și începutul dictaturii antonesciene. Nu mai spunem de Uniunea Sovietică, pentru că acolo nu a existat republică nici azi, nu este o republică, este o autocrație, este tot un fel de dictatura lui Putin în zona aia. Nu este o dictatură ca a lui Stalin. E un pic mai transparentă, dar probabil se folosesc cam aceleași mijloace dacă ești împotriva lui Putin astăzi. Știu o poantă de pe internet că ar arăta pe Putin zâmbind așa și spunea că în Rusia se respectă dreptul la liberă exprimare, nu se mai respectă dreptul de după exprimare.
dar la liberă exprimare poți să te exprimi ce vrei. După ce te-ai exprimat, mai vedem. Da, tot pe 11 februarie, iarăși în lume, are loc victoria Revoluției islamiste în Iran și proclamarea, azi este și ziua națională a Iranului, în 1979 Ayatollah Khomeini ajunge la putere în Iran. Este dat jos șahul Pahlavi, fostul rege a Iranului, și se instaurează, nu putem să spunem, ei spun că sunt o republică, dar se fondează statul islamic iranian. Ce s-a întâmplat? Fac așa o mică povestioară. De la 1953, statul Iran a intrat, se numea Persia pe atunci, a ajuns la putere șahul, adică regele Iranului, Pahlavi, l-a dat jos pe un prim-ministru, tot așa un fel de revoluție a instaurat și el. S-a bazat toată mișcarea șahului pe marea bogăție de petrol care exista. Timp de 25 de ani, șahul Iranului, așa spre exterior, arăta că este democrat, dar a încercat să ridice Iranul ca o putere regională atunci, să îl modernizeze. Și dacă a reușit în marile orașe, în Teheran, să facă așa ceva, a reușit să provoace o reformă în învățământ, o reformă în structurile sociale. Iranul arăta, la vremea respectivă, arăta ca un stat occidental, în marile orașe și privit din exterior. Investiții străine au intrat în Iran. Citind cărți și de o parte și de alta, totuși, marile finanțe internaționale, Banca Mondială, FMI și marile concerne americane, mai ales, și britanice, au instaurat prin acest rege, prin șah, Mohammad Reza Pahlavi, au instaurat o plutocrație, o conducere a marilor companii asupra resurselor Iranului. Șahul era convins că trebuie, pentru modernizare, trebuie să plătească. Și s-a folosit de aceste resurse de petrol. Totuși, conducând în interior, în mod dictatorial, nu a condus, avea oameni foarte influenți, o corupție generalizată la nivel de familie, prin oameni interpuși, prin oameni care depindeau de familia regală, se conducea totul până la baza societății. Șahul a reușit să stârnească, timp de 25 de ani cât a condus, a reușit să stârnească din partea întregii societăți o ură. O ură care s-a adunat, în primul rând, din partea clasei medii, care reușise să facă afaceri proprii și să aibă venituri destul de substanțiale și dorea acces la puterea politică. Acea clasă medie rămăseseră cu gândul la fostul prim-ministru Mohammad Mogadesh, care a fost înlăturat de către șahul Reza Pahlavi, și gândeau că vor alegeri libere și vor să ajungă la conducerea țării
pe căi democratice, nu trebuiau să depindă de înalții funcționari regali pentru a avea și acces la puterea politică. Pe cealaltă parte, erau oamenii care trăiau ca beduini la țară. La țară, când spui în deșert, nu este vorba cum este la noi, la țară. Este vorba de sate nomade. Deșertul nu oferă stabilitate cum este la noi. Și acolo greu au pătruns reformele șahului din punct de vedere a învățământului. Lumea a rămas la un nivel foarte jos de educație, rămânând la un nivel foarte jos de educație, a rămas la un nivel foarte jos și de sărăcie, din punct de vedere a resurselor. Bineînțeles că totdeauna omul sărac nu-l va crede pe cel avut. Și tot răul era inspirat de mulahi, de preoții islamiști din zonă. Răul și Satan era în viziunea, era în imaginea șahului, în imaginea regelui care trebuia alungat și instaurat un regim care să fie cât mai aproape de ceea ce aveau ei ca model și de conștiință, cât mai aproape de Coran, de litera și spiritul Coranului. Bineînțeles, aceste toate năzuințe adunate din tot poporul l-au ridicat pe Ayatollah Khomeini, care era cel mai înverșunat luptător împotriva șahului, fiind protejat și de Franța și de o serie de alte puteri, pentru că șahul n-a reușit niciodată să-l anihileze pe acest Khomeini, și discursurile pe care le făcea Khomeini cu referire la Coran, cu referire la învățăturile islamiste și islamice, au făcut ca tot poporul să prindă o ură față de șah, și a urmat pe 11 februarie răsturnarea 1979, răsturnarea șahului și instaurarea acestei revoluții și instaurarea unui stat islamic. O revoluție care s-a făcut în Iran. Toată lumea a fost veselă atunci, fericită că s-a înlăturat răul. După câteva luni de zile au început, de fapt, instaurarea puterii mulahilor, instaurarea puterii coranice. Khomeini s-a retras așa din prim plan, dar coordona toată activitatea. Iar astăzi este o republică islamistă. Prin ce se caracterizează o republică islamistă? Deci, ei au, într-un fel, aceeași formă ca o republică obișnuită, spun ei. Deci, este președinte, este un parlament care votează legi, un guvern. Dar ca să ajungi în administrație, ca să ajungi în administrația de stat, ca să ajungi să candidezi pentru funcțiile de consilier, de deputat, și să poți fi trimis ca președinte sau să candidezi pentru funcție de președinte, este un consiliu a imamilor, un consiliu preoțesc din punct de vedere al lor, care îți urmărește viața dacă ești cu adevărat un om demn de religia ta, și dacă ești divorțat sau dacă, eu știu ce, ai încălcat regulile șariei și a legii sfinte, nu ai voie să participi la conducerea localității sau a statului. Decât numai dacă îți dau girul, cei 12 înțelepți care privesc cu lupa în Coran și în șaria, legea sfântă islamică, și, bineînțeles, în momentul în care ai
fracturat, ai pus o sită foarte deasă și lași la, să candideze doar pe cei pe care îi vrei tu să candideze, bineînțeles, și îi sprijin să ajungă în puterea, la puterea în stat, cei 12 care, care fac parte din cei ce filtrează, nu sunt schimbabili. Păi ajungi la o instaurare a unei republici cu viziuni coranice, cu viziuni islamice. Mă uit la noi, nu vreau să fac niciun fel de apologie, nu există asemănare. Dar este asta, curtea asta constituțională, dar nu este făcută din oameni, din judecători și din oameni ai dreptului cu doctorate în drept, eventual pe domeniul constituțional. Nu. Cei la curtea constituțională sunt votați chiar și din membri de partid. Ei, și în momentul când ajung acolo, deciziile lor sunt dumnezeiești, adică nu pot fi schimbate. Așa a hotărât Curtea Constituțională, la revedere. Dacă a hotărât greșit, asta e. E... a spus zeitatea. Păi bun, dar zeitatea pe care o proclamăm noi și așteptăm de la ea, de la Curtea Constituțională, decizii, care nu avem dreptul să le comentăm, acele decizii pe care nu avem dreptul să le comentăm vin de la niște oameni politici sau puși de partide politice. Ups! Ce facem? De fapt, noi ce punem acolo? Ar trebui de gândit un pic la chestia asta. Deci, cei 12 imami din Republica Islamică cu corifeii noștri din Republica post-decembrist. Bun. Hai să luăm puțină pauză de publicitate și să discutăm după pauză. Pauză, te rog. Care este cel mai frumos cadou pe care îl poți oferi copilului tău? O jucărie nouă? Sau poate un cățeluș? Cel mai frumos cadou este copilăria. Este tăvălitul prin noroi în după-amiezile ploioase cu ceilalți copii. Este vacanța în ograda bunicilor. Copilăria este zi de zi o nouă aventură. Însă nu e lipsită de pericole. Copiii se pot îmbolnăvi foarte ușor. Noi, cei care avem grijă de ei, trebuie să-i protejăm la fiecare pas. Mergi la medicul de familie pentru a-ți vaccina gratuit copilul. Vaccinurile sunt o cale sigură de a preveni boli mortale. Avem nevoie de repere ca de apă, ca să nu ne dicteze valurile direcția. Avem nevoie de repere ca de pământ, ca să avem de ce să prindem rădăcini puternice la noi acasă. Avem nevoie de educație ca de un reper, pentru că educația dă direcția unei vieți și a unei țări. Iar prima calitate a unui reper este aceea de a fi stabil, stabil ca un plan de țară. Educație raportată la echitate, calitate, respect, viitor. O Românie educată e construită de fiecare român în parte și de toți românii la un loc.
Vreau să trăiesc în România educată. Susține Platforma România Educată, un proiect prezidențial cât o întreagă țară. Bine am revenit în emisiune, dragii mei telespectatori. Pe 11 februarie s-a mai întâmplat un eveniment destul de important pentru lume, în care și noi avem de învățat. A fost eliberat în 1990 Nelson Mandela. Nelson Mandela, la un moment dat, a fost și președintele Africii de Sud. A fost un luptător pentru drepturile oamenilor de culoare din țara sa, împotriva legilor apartheidului. Adică în Africa de Sud, 90% din populație era de culoare, era neagră, conduceau acolo albi, coloniști și urmașii coloniștilor din vechime. Populația neagră, pur și simplu, nu avea niciun fel de drept. Nelson Mandela, fiind un tânăr care a urmat școală, foarte dedicat școlii, foarte dedicat școlii și învățatului. A făcut facultatea de drept prin corespondență, așa cum a putut, dar a fost un avocat al celor mulți din poporul său. De aceea Nelson Mandela avea o vorbă: fără educație nimic nu se poate face. Modul prin care poți schimba lumea este educația. Și știa ce spune, pentru că el era un urmaș al poporului său, crescut prin triburile ale africane din Africa de Sud, fără niciun fel de condiții, de lumină, de energie, de electricitate, de gaz, de șosele și de altele, fără posibilitate de a intra în orașe, pentru că marile orașe erau stăpâni albi, erau ziduri, erau garduri între cartierele negre și cartierele albe, nu aveai cum să intre pe proprietatea albilor. Și totuși a reușit să fie un avocat de succes, dar și un luptător pentru drepturi. A fost un membru activ al Congresului Național African. Bineînțeles că au fost și cazuri de luptă armată, atacuri teroriste împotriva guvernului, dar Nelson Mandela a fost cel care nu a abdicat de la ideea că lupta trebuie să o duci pe cale pașnică. A fost foarte influențat de filozofia lui Gandhi, de non-violență, de câștigarea drepturilor. Gandhi așa a făcut în India, câștigarea drepturilor prin non-violență. Nelson Mandela, chiar dacă unii colegi de-ai săi au fost luptători cu arma în mână, el a dorit continuarea luptei fără violență. A fost închis pe viață. Și datorită presiunilor internaționale, după 27 de ani, a fost eliberat și apoi a fost ales președinte al Africii de Sud și
s-a stins din viață după ce a fost președinte, după ce au câștigat alții președinția, negri, dar după ce a făcut reformele necesare, fără că asta a fost dorința lui după 27 de ani de închisoare, după ce a ajuns președinte, vă dați seama, din fundul pământului, din închisoarea aia, să ajungi în vârful ierarhiei din statul tău, a spus, toate transformările pe care le vom face, le vom face fără ca albii să se simtă discriminați cum am fost noi. Să luptăm și împotriva demonilor din noi, le spunea celor de compatrioților săi, de culoarea pielii cu a lui. Că altfel n-am făcut nimic. Dacă transformăm un rău cu alt rău pe care îl generăm noi, n-am făcut nimic. Avem și noi în Oradea o statuie a lui Nelson Mandela. Este pe 17 iulie 2015, în ajurie sărbătorii Zilei Internaționale Mandela, primăria din Oradea a dezvelit în 2015 bustul lui Nelson Mandela. Această prima statuie a lui Mandela din România a fost creată de o sculptoriță maghiară, Gheorghe Catalin, membra a clubului Rotary din Budapesta. Sculptura a fost dezvelită de excelența sa, doamna Mitiso, ambasador a Republicii Africa de Sud în România, de viceprimarul municipiului Oradea și sculptorița Gheorghe Catalin. Nelson Mandela nu este o personalitate românească, este o personalitate mondială de la care avem de învățat. În primul rând, educație în popor, în al doilea rând, voință și să nu renunți la visele tale de libertate, de dreptate, de adevăr, de luptă pentru adevăr și, în al treilea rând, fără să generezi violență. Să te ții de visele tale, de visurile tale, de visurile națiunii tale, să te ții de aceste deziderate, dar fără a genera răutate împotriva celorlalți. Iar tot pe 11 februarie, un eveniment din punct de vedere științific de data asta, cercetătorii de la LIGO fac observație și observă pentru prima dată undele gravitaționale. Totul era calculat matematic până la observația din 2016. De data asta, teoria, știți că în domeniul cuantic și în domeniul fizicii nucleare, totul este mai mult calculat din punct de vedere matematic. A putea vedea acele lucruri, ori nu le putem vedea noi, pentru că, de exemplu, Hawking, ce a găsit expresia ecuației lui Hawking, marele matematician și astronom și fizician, nu se poate vedea în timpul vieții noastre, pentru că trebuie să vedem o gaură neagră cum moare. Ori noi avem viața cât a unei furnici pentru un elefant. Mult mai mult de atât. O gaură neagră când moare, moare în milioane de ani. Noi nu putem să vedem cum moare o gaură neagră. Noi, ca oameni, trăind câțiva zeci de ani pe acest pământ. Dar explicația cum radiației gravitaționale, radiației Hawking și toate acestea se pot determina doar pe baza gândirii și a calculului matematic. La fel și undele gravitaționale. Nu le vedem. Noi le simțim, Pământul ne atrage, dar nu vedem cum ne atrage Pământul. În schimb, cercetătorii de la Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, LIGO, au demonstrat, au reușit să facă această descoperire și să fotografieze aceste unde
gravitaționale. Bun. Ce concluzie putem trage în urma zilei de 11 februarie? În primul rând, de la Nelson Mandela, determinare și educație. Și bineînțeles, non-violență, răbdare. De la Camilo Cavour, determinare. Și educație, bineînțeles, formarea Italiei. De la Papă, răbdare. A vrut formarea statului său și să fie statul Vatican garantat, a avut răbdare. După perioada de Risorgimento din Italia, a avut răbdare. Iar lucrul ăsta cu răbdare și cu determinare și să nu cumva să-ți schimbi obiectivele și să rămâi țintit pe obiectivele tale, acest lucru ar trebui să-l avem noi românii întotdeauna. Cei care au făcut asta sunt oameni importanți, atât în societate, cât și cu realizări personale. Noi ar trebui, în primul rând noi, toți, de la cei de jos până la cei de sus, să ne gândim la ideea de împreună, în statul acesta românesc care este, care sunt obiectivele mele personale, dar care sunt obiectivele țării și să nu facem confuzie. Adică obiectivul național este una, întărirea statului, întărirea țării, întărirea frontierelor, dezvoltarea unui învățământ, ridicarea și propășirea neamului și dacă se poate face aceasta fără să știrbesc din suveranitatea statului, să te ridici și tu ca persoană, este bine. Dacă nu știrbi din bogăția statului, mai e o insulă, mai e niște păduri, mai e să te ridici tu pe picioarele, cu picioarele pe umere și pe capetele celorlalți. Pentru că tot răul făcut se va răsfrânge asupra ta. Multă înțelepciune, dragii mei, multă înțelepciune trebuie să ne dea Dumnezeu. Restul vine de la sine. O seară frumoasă vă doresc. La revedere!